Narcisa singuratică, o poveste populară. Flori, flori și iar flori, cât vezi cu ochii numai narcise, care de care mai frumoase și mai parfumate. Pe pajiștea de narcise ți se oferă o priveliște minunată, care încântă ochiul oricărui privitor în zilele frumoase de primăvară. Animalele care treceau pe lângă ele se opreau să le admire. Florile între ele erau foarte mândre și se lăudau una pe cealaltă, trăind în pace și înțelegere. Însă prin multitudinea de narcise albe și-a făcut apariția o floare galbenă, care era tot narcisă, doar că petalele și florile sale se deosebeau de toate celelalte prin formă și culoare. Suntem cele mai frumoase flori și multă lume vine să ne primească. Cu toate acestea, floarea aceasta galbenă ne face de rușine, spuse narcisa albă. Dar sunt și eu tot o narcisă ca și voi. Nu este vina mea că sunt diferită ca și culoare, răspunse narcisa galbenă. Prea puțin ne interesează, dragă, că tu consider că nu este vina ta. Eu știu una și bună, locul tău nu este printre noi. Tare mi-aș dori să nu fi răsărit, să fie în locul tău o altă floare. Sărmana narcisă galbenă își lăsă capul în jos și se gândi ce poate ea să facă singură între atâtea flori care nu îi acceptă forma și culoarea, dar omite să accepte să vorbească cu ea. Pajiștii îi dădeau târcoale o grămadă de fluturi multicolori. Bună ziua, florilor! Spuse un fluture. Bună ziua! Răspunse una dintre narcise. Ha, ai venit să ne vezi frumusețea? Adăugă o altă narcisă. Așa este, frumusețea și parfumul vostru ne atrag, dar floarea galbenă îi face pe mulți dintre frații noștri să nu vrea să vă viziteze, răspunse un alt fluture. Vezi? Ți-am spus noi că prezența ta nu ne face niciun bine. Ce bine ar fi dacă cineva te-ar lua de aici, vorbi o narcisă galben, albă. Într-o zi, un grup de oameni au venit să admire pajiștea. Se uitau cu toții la întinderea de narcise, iar parfumul încântător al acestora îi ademena să stea mai mult. În grup se afla și o fetiță care nu se mai sătura să privească narcisele. La un moment dat se opri direct cu ochii la floarea galbenă. Ești atât de frumoasă, spuse ea, după care se îndreptă spre părinții săi. Mamă, tată, o putem lua acasă? E cea mai frumoasă dintre toate și pentru că vreau să o am mai mult timp, aș dori să o luăm cu rădăcină și să o plantăm în curtea casei noastre. La auzul vorbelor fetiței, mare l-a fost invidia celorlalte flori care spuseseră despre sora lor tot timpul că îi îndepărtează pe ceilalți și că le face de rușine. Părinții fetei și-au dat acordul și floarea galbenă, deosebită, a fost luată de pe pajiște și mutată în grădină alături de toate tipurile, mărimile și culorile de flori. A fost primită cu toată dragostea de către acestea și atunci, an de an, narcisa strălucește sub privirile copilei care i-a dat șansa de a se bucura de prieteni și de a trăi într-un loc în care este dorită și iubită.